Emmy, I got out today to make a walk, and I believe from now on I'll make maybe 1 or 2 days a walk to the church and back. We have some benches there, but today it rained anyway, and I got that little children book, Bible, I got from you. And I read on the road about King Ahaz and his mentor and savior, Jehoiada. And arriving to the church, which is, anyway, now it's Orthodox. I entered, but there was nobody there. I went to the stone. You know, there is a stone there. 1923-1967 for a brain surgery. The best dreams, so he's the neighbor of the Poganese. So, well, and looking at the stones, there were all kinds of stones, you know. One of the children from long ago. But one stone, I don't know. I mean, I went, and when I returned, they got an alley even. There were two stones, and one got my attention. There were some written some a rubaiyat on it. So I tried to read. It was old and cold. It said something. Mi-am pierdut turma din lume. Mi-am pierdut turma din lume. N-am avut în nume, în turma, în lume, în lume. Că de ce-am iubit. Și așa și m-am pierdut iubirea în lume. Bă, așa versuri, trebuie să ne ducem la Alteța Anatolii. Și mă duc eu acolo și mă uit că aveau poze. Știi? Soțul murise acum 7 ani când mi-a murit soțul, că soțul murise când era aia tânără. Nu, fiind țărancă, avea mentalitatea ei. Dar vreau să spun ceva. I-au scris acele versuri. Poate au fi scris când au pus piatra ca să pună lângă soțul. Și au scris cu tristețea aia că astea, bine, le-a făcut ea. De obicei, nu se știe cine le face. Mai găsesc în sate, prin orașe, unii care le fac. Poate fac copari sau asta. Au anumite legături, că și mie mi s-a oferit să compun versuri de manele, de bani, dar cine face să zic, ești fițoasă, o viperă, am mușcat azi noapte și m-ai dat pe spate ca o vodcă de contrabandă. Stau cu lachii lângă mine, fără filtru. Nu mi s-a întâmplat chestia asta. Dar ce vreau să spun? Nu, la el nu m-am prea uitat, dar m-am uitat la ea. Femeia aia nu s-a recăsătorit, că sunt în țara Hațegului. Aici la noi sunt nobili în țara Hațegului, mai mult ca în alte regiuni. Poate, nu,
Și în Muntenia sunt. Dar tot veniți, ori de la noi, ori din țara Măgărașului, Amlașului, Basarabii, și. Deci femeia, domnule, ăsta a fost bărbatul care l-am iubit și s-a otrăit, o chinuit singură, i-a avut și copii, dar nu a avut, s-a muncit, chinuit, credincioasă. Vreau să spun că era o bătrână, a murit bătrână, batic pe cap și cu toate astea, dar era frumoasă. Frumoasă. Deci, mamelor din lumea întreagă, vă dau un sfat. Să rămâneți frumoase, asta e important. Că să aducă pe lume oameni, îți destul. Acum nu zic. Cine ar putea sau ar trebui să fie mamă, da? De altă parte, nu. Sunt niște chestii care trebuie să le faci cu cap, adică nu să, știi, să văd dacă am înregistrat ceva.